Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Halil Ibrahim este robul lui Eznur Asia lui Nazmi nu va pleca de sub tutela lor decât atunci când falimentul va fi sigur. Îl văd deja, un bătrân actor bogat în declin și înconjurat de femei interesate doar de banii lui. De ce atâta povești despre Halil? Nu-mi pasă câți bani ia. Jocul care se joacă cu noi a declarat până acum de 10 ori că ar trebui să-l încheie cu Cula. Este evident că nu va părăsi niciodată Emanet, doar el știe de ce. Karma l-a ajuns din urmă. Care dintre noi nu muncește pe bani și o face voluntar? Toți vrem cât mai mult, lăsați fățărnicia deoparte, nu este singurul actor care vrea bani mai mult. Isila a plecat pe bani mai mult, s-ați luat-o atunci. Halil face ce este mai bine pe el și bine face. Și eu susțin tot ce ați spus. Dar vedeți, Sila are voie, dar Halil nu. Ce ție și cu cucoanele astea? Mă bucur că mai vine cineva și le spune realitatea, problema este dacă și înțeleg. Bravo lui să joace cit mai bine în alte filme, să moară dușman și nu-l mai criticați atâta pe Halil că și Sila are vina ei, el tine la ea, dar ea s-a bătut joc de el, s-a lăsat influențată de fani ei. Îi doresc tot binele din lume lui Halil, sunt de acord cu dumneavoastră. Dacă îl iubea cu adevărat pe Halil Ibrahim și îi păsa de fani, indiferent de condițiile grele, nu pleca, dar părerea mea este că Sila e cam fluturatică și nu prea îi pasă de cei din jur, îi place să fie iubită, dar ea nu iubește cu adevărat, vrea să fie în centrul atenției, căci se bazează pe talent și frumusețe naturală. Nu e rău, dar să nu te mai plânge de condiții și bani. Halil Ibrahim nu s-a plins și nici nu a plecat. Felicitări Halil Ibrahim! Mi-ați fi dorit să nu facă asta, ați prefera publicul, nu banii, dar nimeni nu știe cine are credința cu banii, a făcut ce îi se potrivește. Dacă sau e corectă, eu zic că nu este bărbat de mucegaiul lui, s-a vândut pe bani. Asta mă doare ca mamă pentru că am probleme să înțeleg cum se târăște pe noroi când are un iubit care îl poartă la premii. 2 Sexanduri Halil de ce joacă în acest scenariu infam, am zis bani sau a devenit celebru aici, este o datorie de loialitate, dar văd că și-a vândut onoarea, nu publicul, dar un astfel de actor oricum nu există pentru mine. Nu sunt sigură, dar dacă e așa, Halil s-a îngropat singur. Nazi a dat cât a cerut, și cu asta îl ține lângă ea cât vrea ea. Repet, dacă e adevărat, Naz cunoscându-i punctul sensibil, știe că nu va pleca, pentru că ar trebui să plătească daune mult mai mari, decât ar fi plătit înainte de a-i plăti mai mult pe Naz nu-i proastă. Ar fi trebuit să părăsească serialul cu mult timp în urmă, după ce a finalizat cele 60 de episoade la care s-a abonat și este încă acolo. Și a trădat-o pe Sila pentru bani. Un exemplu de bărbat este Erkan Meric, care, împreună cu Hazal, a părăsit serialul fără să o lase singură. Da, e adevărat, de data asta Halil i-a gresit din nou Sila, i-a făcut spatele gol. Dumnezeu nu va face bine și fericire pentru Nazmia, grupul Caramel. Au irosit 3 ani din viața noastră. A preferat să lase mijloacele lui Dumnezeu. Vorbești multe și nu spui nimic. Pentru ce film a semnat Halil Bey, pentru un sezon 4 Emanet? Ferească Sfântul, dacă a făcut asta, cariera lui cinematografică se încheia. Va face muzica în continuare, doar că a spus că iubește actoria, dar pentru asta te zbați să ai proiecte mari, bune și vandabile, proiecte care să te urce pe scara de valori actoricești, nu să intri în producții cu cifra mică de rating. Dar este doar părerea mea, și probabil nu coincide cu părerea lui Halil Bey. Să auzim de bine. Totul va ieși la iveală dacă este adevărat, vom ști dacă este așa. Cred că banii nu sunt totul în viață și nu există nici o logică care să indice că trebuie să renunți la dragostea bună pentru un pic de lire căruia îi se adresează. Halil, toată lumea vorbește, dar nu, ei spun împotriva cui este.
dar și ce mai se vedea deja filmul Lucila împreună. Stați liniștiți că nu pleca el din Emanet Pana la pensie, sigur că asta dovedește cum se spune că prefera banii și nici de cum nu s-a lase Naz și managera sale scape, mai ale că era vorba de Sila să joace împreună. Hai să fim serioși, că s-a scris un roman despre legătură manager-client. Nu sunt sigur ce să fac cu viața mea, dar sunt sigur că voi reuși să o fac. Sunt sigur că voi putea să o fac. Cred că o să iau razna cu ce știu ăștia. Dacă v-a deranjat, vă rog să mă iertați acum în prag de an nou și promit că încerc să mă stăpânesc. Am iubit de la început pe amândoi. Mulțumesc și vă doresc sărbători binecuvântate la mulți ani frumoși lângă cei dragi dumneavoastră. Aceasta este o minciună, nu are contract și Snurcula și Naz îl țin în Emanet până la pensionare. Și Forța nu va lucra cu el, a doua oară nu va mai fi același râu, a luat deja o lecție bună de la Halil, destul de umilință. Cui îi pasă cât de mult câștigă, este propria lui afacere. Mi-ar plăcea să-l văd într-un nou proiect. Mulțumesc domnului, se trezează, iescă din ghearele lui Naz și Cula, acum cariera sa umbă. Pentru că aceia doi doar se gârbă. Nu e niciodată prea târzie pentru a trezi, nu? Dragii prieteni care arată dragoste pentru Halil Ibrahim Ceiha și Slatir Coglu, vă vom transmite vouă, stimații noștri suporteri, de îndată ce sosesc vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali.